Bun găsit, doamnelor și domnilor, astăzi în cadrul știrilor Nova TV vorbim despre QCS Festival, un festival care a devenit deja o tradiție la Mediaș. Domnul Emil Deliman din partea Clubului Sportiv Municipal Mediaș ne vorbește despre această competiție, câți concurenți așteptăm la Mediaș, ce fac sportivii noștri. Bine ați revenit! Bine v-am regăsit! Așa este, săptămâna viitoare, la sfârșit de săptămână avem, iată, o competiție omologată Federația Națională de Șah și Federația Internațională de Șah, două competiții de șah rapid, una destinată copiilor până în 10 ani, iar cealaltă competiție este Open-ul Mare, la care așteptăm sportivi din toată țara, iar la Open-ul de 10 ani sper să avem copii din zona noastră, foarte mulți, de la Sibiu, sper să vină, de la Alba Iulia, de la Târgu Mureș, de la Sighișoara, de ce nu, că și ei au secție de șah acum de curând construită și sper să fie o întâlnire plăcută pentru toată lumea și de asemenea să-și construiască ratingurile și la rapid. Iar sâmbătă de la ora 17 îi aștept să joace și acel faimos blitz la 3 minute cu 2 secunde, ceea ce va fi deliciul multor sportivi, pentru că știm toată lumea adoră acest timp de joc, 3 minute cu 2 secunde. Este ca prăjitura. Da, este. Cire așa de pe da, tot. Exact. Toată lumea e încântată. Unde va avea loc? La sala de sport de la Generală 5. Deci ne-am mutat acolo. Sper să fie, sala este mare, este încăpătoare. Să deci, fie suficient loc pentru da, este suficient loc, dar să vedem cu temperaturile. Sper să mai domolească odată și să ne ajute și instalațiile, astfel încât să nu pățim cum pățesc la alte competiții unde fac și saună în același timp. E prea cald. Da. Unde se fac înscrieri sau când încep înscrierile? Înscrierile sau au început deja, se pot face la numărul meu de telefon sau găsesc pe CES Result competiția QCES și acolo au și invitația și pot să acceseze invitația și de asemenea au un link pentru înscrieri unde merg direct pe pagina deci de înscriere. Pe QCES? QCES Festival. Dacă caută pe QCES Festival, desigur că vor găsi competiția și va fi foarte simplu. Se vor putea înscrie da. Acolo. Începe la ora? La ora 9:30 dimineața. 9:30 dimineața, da, sâmbătă. Da, și duminică tot la fel și undeva la ora 13:30 să facem festivitatea de premieră și copiii să fie fericiți cu premii cât mai multe. Acestea au fost informațiile pentru știrile Nova TV. Vă aștept la Mediaș 120 acolo să-i cunoaștem pe o parte din micii șahiști medeșeni care au participat la Festivalul Internațional de Șah. Acolo aflăm mai multe detalii despre sportivi și despre competițiile care vor urma în perioada următoare. Seara bună!